Continuăm seria cu cele 4 tipuri de paste romane. Astăzi o să facem pastele carbonara cu ajutorul lui Hochland Parmigiano Reggiano. Începem să tăiem bucata de guanciale, pe care eu prefer să o tai în cuburi puțin mai mari și o lăsăm la foc mic până suntem gata să folosim grăsimea. Folosim un ou întreg și un gălbenuș pe care le amestecăm cu noul Parmigiano Reggiano de la Hochland, despre care pot să vă spun că este un produs autentic italian cu origine protejată și cu gust foarte intens. Am încălzit puțin piperul într-o tigaie, apoi l-am înunțit cu un mojar pentru a ne putea apuca liniștit să fierbem pastele. Temperăm compoziția cu puțină apă de la paste, peste care adăugăm guancialele cu tot cu grăsime și piperul proaspăt măcinat. Acum o să vă vând super secretul meu cu care mereu am făcut o porție de paste super cremoase, și anume punem totul pe baia de abur formată din apa de la paste și apoi mai adăugăm câte puțină apă până când suntem mulțumiți cu consistența. Nu uitați ca timpul total de gătire al pastelor să nu depășească indicațiile de pe ambalaj pentru un al dente perfect. Terminăm farfuria cu extra Parmigiano Reggiano de la Hochland, încă puțin și suntem gata să gustăm.